Nu ține vremea cu noi, dar am vrut să facem un episod deosebit. Berlina versus Breck versus SUV de la același producător. Care e mai bun, ce preferăm? Și avem o echipă de șoc astăzi, pentru că logistică precum astăzi n-am făcut în viața mea. Mașini cu Luci Popa. Domnul Robert Preda, domnul Daniel Leulescu, domnul Automaster Șef Mihai Popescu. La cameră, domnul Dan Scarlat, de la revista Top Gear România, colegul meu. Nu știu ce o să iasă pentru că plouă, dar să sperăm că iese un episod frumos. Nu mai lungim, de la Craiova, cu 3 Volvo-uri și 5 prezentatori, Mașini cu Luci Popa începe! Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă de 2010 și ești din București, ce poți face cu mașina aia? Păi poți face ride sharing. Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră și poți face Bolt, Uber, Black Cab sau Splash. Care sunt avantajele? Păi, fii atent aici. Copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisiunului standard și promoții în flotă. Dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696, da, sau intră pe flotobolt.ro, lași numărul tău de telefon și te sună o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și baftă! Noroc, sănătate, domnul Preda! Sănătate! Deci, ce am făcut aici, nu o să mai vedeți. Iar veni cu mâna goală. Cum veni cu mâna goală? Nu veni cu mâna goală, fii atent! Am un cadou pentru tine, Așa, domnul Mihai. hai că te știu eu. Ia uite-l! Ia uite-l, domnul Mihai! Pentru tine! Bă, ia uite-o. Bă, Popa, îți mulțumesc. Fii atent, și pentru tine, Da? facem abstracție de marca de pe geaca, de pe prima geacă, dar pe cealaltă bluză. Bă, Bă, Popa, îți mulțumesc. Bă, Realme, Fii e atent. nou telefon. Da, nou telefon Coca-Cola. O Butonez, să-l butonezi tu, da. să-i fac și eu review. O să-i faci, da. Unboxing. Îți mulțumesc. Apucați-vă de Volvo că-l bag în portbagaj. Întrebare întrebătoare, da? Ai 100.000 de euro. Vrei o mașină full, vrei o mașină cu clasă, vrei o mașină de familie bună la toate. Ce-ți iei? Berlină, Breck sau SUV? Ce îți iei? Dacă ai 100.000 de euro, înseamnă că mai ai și altă 100.000 de euro și altă 100.000 de euro și ți le poți lua pe toate trei. Cum Sau- ar face orice om care are 300.000 de euro. Sau ți le iei în leasing și n-ai 100.000 de euro în plus, da? Și în loc să stai cu banii blocați, o iei pe leasing, cu restul de bani cumperi o garsonieră și plătești sau un Ce apartament. garsonieră, mă, ți tu loc de veci. Lasă-mă cu prostiile. Oricum, eu unul, ca cetățean european, Așa. mă bucur că Volvo este în continuare în peisaj și este bine. Este Cu bine. mașini frumoase, sigure și pline de tehnologie. La prima vedere, care îți face cu ochiul? Asta. XC90. Domnul Preda, Fii atent. Deci plecai așa un pic pe exterior. da? Asta e cea mai atrăgătoare. Așa? Dar doar ce văzut pe exterior, nu ce nu-mi place și la asta și la asta. Ce? Că sunt de trei ruginiți. La o mașină ca Nu. asta sau ca asta, mă ar deranja treaba asta. Hai să spun de ce. De ce? Astea sunt mașini de test Da? și ele stau mult. Nu. Stau neconduse mult timp. Știi? De asta e. Toate mașinile care mi-au venit până acum să le fac, să le recondiționez etrierii, Da? mașini noi, dacă nu e M sau nu e AMG sau ceva să le aibă ei de fabrică roșii sau verzi, albaștri, negri, toți sunt ruginiți. Uite-te la asta sau uite-te la aia. Asta de ce nu are? Cum? Asta? Ăștia, uite, Probabil că asta e mai scumpă mașina, cred. Și uite, sunt tratați. Ai ăștia, uite cum arată, să ochiul uite bun. ălea, fii atent. Ai ălea să... Hai că te ridic eu să te uiți peste Lasă. mașină. Ai ochiul bun, pentru că asta e cea mai scumpă de aici. Apropo de etrieri, în tinerețea mea, când tu te jucai cu, știi tu ce, în nisip și ziceai că e mașinuță, eu am mers cu 244 de la Volvo, care avea etrier cu 2 pistonașe. Da. A fost mașina care m-a impresionat în momentul ăla pentru frânele care le avea și pentru felul în care băga căldură. Singura mașină în care am simțit că te arde la mână aerul cald. În prezent nu mai există mașini care să facă așa ceva. În nord, da, în Suedia, e frig. Da. De ce ai vrea să ții o mașină care să te ardă la mâini? Ia-ți, domnule, mută-te la țară, ia sobă și stai cu mâinile pe plită, efectiv. Dar de ce e așa și te cald arde la tine în mână. service? La mine? Da. Păi merge sobă. Păi vezi, Merge soba, da. de ce nu stăm în frig? Păi de ce? Că nu sunt productiv. Și apropo, băiatul care a avut Volvo ăla a fost prins cu ea într-un accident între un autobuz și o basculantă oprită pe Valea Jiului. Mamă,
Mașina fabricată în 1978. Chestia asta se întâmpla prin 90 și un pic. S-a deformat fața și spatele. La basculantă s-a strâmbat cadrul ce are basculantă, șasiul, iar autocarul a fost end. El n-a avut nimic. Da. 1978. Și acum Volvo Replica Hold My Beer. Și tu ce preferi de aici? Întotdeauna break-ul. Întotdeauna break-ul. Și Dar Dan din ce spate, cauză? Tot break-ul. Deci 3 Bine, break, mă, merg eu cu aia. hai 3 un pic break-uri și acum. 2 SUV-uri. Nu, Nu din cauza că e mai scumpă. Nu. Dar ei sunt primii care au făcut chestia asta, nu așa all-road. Hai să Da, o spunem... V70 Cross Country. Ăla a fost primul break înălțat. Ce că numea XC70 la vremea aia, nu? Da, XC70, așa este, da. Acum toate sunt cu cross country. Și am ales V90 cross country, că e un pic mai ridicat. Dacă alegeam un V90 normal, știi? Și avem și o diferență de gardă la sol, avem și bare longitudinale pe asta. Asta are trapă normală, asta are trapă panoramică și asta are trapă panoramică. Dacă observăm, deci au aceleași faruri, dar la S90 proiectoarele sunt integrate în far, la cross country sunt aici și la XC90 sunt cel mai jos dintre toate. Păi e clar, deci știi de ce? Mașini care pot fi folosite pe teren, automat ai nevoie de un pic de lumină suplimentară Da. la nivelul solului. Pneumatică, astea n-au suspensie pneumatică. Dar hai să vă arăt ceva la Volvo. Ceva Au cumva și același motor? Nu! Hai să vorbim un pic și despre motoare. Deci avem așa. B5 diesel, 235 de cai putere, mild hybrid, încă 14 cai și 40 de Nm, în rest sau 480. Asta, da? T8, toate sunt tracțiune integrală. T8 plug-in hybrid, 455 de cai putere, Știi de ce vrei tu pe asta, clar. motor 2.0, turbo, compresor și motor electric pe puntea spate. Merg împreună. Merg împreună, da. 317 cai de la motorul pe benzină și restul de la motorul electric. Suta în 4,5-4,7 secunde, toate sunt limitate la 180 de km pe oră, toate au aceeași E cutie, bune? IC-ul cu 8 trepte. Adică dacă ai un Logan nou și bun și mergi pe autostradă unde nu sunt limite de viteză, Da, dar de ce? Pentru că Volvo și-a propus ca niciun om să nu mai moară în mașinile sale. Și de la 181 încolo, oricât de tare ar fi mașina, s-ar putea să nu ieși bine. Dar de la 180 în jos, Volvo-urile te protejează. Au patentat în 1959 centurile de siguranță, toate În 3 puncte. în 3 puncte, da, centurile de siguranță 3 puncte. Mai erau cu 2 puncte, era o curea, practic, și te ținea Și au făcut publice brevetele ca toată lumea să le poată... să le poată ia folosi. deschide capota, hai. Fii atent. O să deschid capota la toate. La toate? Da. Odată. Fii atent. Ați mai văzut voi capotă de mașină modernă care să se deschidă atât de mult? Ia uite, mă. Ce înseamnă o mână? Asta înseamnă că mașina asta e defectuoasă și de-aia s-a ridicat atât de mult. Bă, arată impresionant. Ia. Suporți de motor Inclusiv. mai groși decât la Volvo, eu n-am văzut. Oho, ia uite și pe asta. Bă, dar ce combinație au făcut ăsta să dă și în jos, la pasă capota când se închide. Da? Și fiți atenți aici. Da? Unde e maneta de deschidere? Unde? Urmezi săgeata aici. Hai Îți că spune acum Volvo jogrolul- din start. Joc rolul unei blonde suedeze. Chiar desfăcut ăsta și mai știu să-l pun la loc. Ai, noi nu-i pus unde trebuie. N-ai pus unde trebuie. Uite, deschisul cu deschisul, la cătuși după aia învârți. Încolo Păi se sunt duce blonde, ăla. n-auzi. Păi da, uite, Ia fă-mi ai la cătul deschis Nu aici. știu că Da? tot ești în domeniu. Ai lacătul deschis aici, Așa? te duci cu el, lacătul pe lacăt aici, așa spune. Așa. Și învârți până se închide ăsta cu ăsta, se duce unul pe altul. Și care e cifrul? Cifre în spate. Bine atunci. Uite, plastice, ce-mi plac mie ăștia cu multe plastice. Cele mai mici amortizoare le are culmea XC90 și le are puse invers față de restul mașinilor. Altă chestie, poate spune domnul Preda de ce. Ia spuneți, Asta domnule. are cheder aici la parbriz, asta n-are și aia la fel are. Deși mașina e făcută pe aceeași platformă. Are alt sistem de prindere al parbrizului. Păi cum? Aerocondiționat. Toate sunt lipite. Foarte Toate ușor. sunt lipite. Nu există... Și atunci de ce asta are cheder și ele nu? Păi așa au preferat ei, să o facă pe asta, să continue cu baia parbriz aici, dacă te uiți, vine exact. Și la asta, dacă te uiți, are o de-asta de joacă pe aici, de poți să iei exact ca la Duster sau Loganul are pe asta. Da. De se plimbă așa. Avem ăsta de... Da. Nu e ca la alte mașini, de repitulat și e foarte mic, de nu Dar poți vrei să să pui. știi ceva? Că le-au mutat la pre-facelift,
lichidul de parbriz se punea undeva pe aici. Oricum, La e Face la impresionant motor. la fiecare dintre ele cât este de bine delimitată zona motorului de zona asta de servisare, vezi? Gen stropgelul, Da. lichidul de răcire. Și motoarele sunt puse cam la același nivel, vezi? Pentru că e aceeași platformă, SPA-ul, aceeași platformă pe care se fac mașinile mari Volvo, inclusiv Polestar 1, cupeul ăla plug-in hybrid de 600 și ceva de cai, făcut pe baza lui S90. Hai să vă mai arăt un lucru. Ce înseamnă siguranța la Volvo? Multă lume m-a criticat pentru informația asta, dar e 100% adevărată. În momentul în care calci un pieton și dă cu capul, dacă dă prea tare cu capul, chestia asta e făcută ca amortizor pentru capotă ca să nu se lovească capul. Ce mă, calci pietonul cu capota Ce deschisă? mă mergi fără capotă? Nu fără capotă, când cu capota închisă, dar nu pot să o Nu închid. e popa Ba așa, da, fix nu se pentru va asta. deforma atât capota Ba da, se niciodată. deformează. Ascultă-mă. Vrei să spui că ăla dă cu capul, trece prin capotă? Capotă. Păi e deja... Exact. Nu, popa, nu. Ba da, ăsta e, Ascultă. așa e adevărat. Ăsta E este adevărat. un material de genul ăsta care nu se sparge. Nu se în cazul sparge? unui impact, nu-ți face cioburi așchii care să-ți taie organismul. Da. Și pentru cap este. Deci Volvo a declarat chestia asta, adică ce mai vrei? Păi cum Nu te-ai știu, făcut eu capul pe asta prin știi cum o capotă? văd. Doar un fel de antifon, ceva de genul să antifoneze mai Portul și bine antifon, sunetul. Dar și pentru cap. Un plastic tare, dacă îl pui aici, zorne se aude motorul mult mai tare decât buretele ăsta, care e foarte moale și e absorbant fonic. E și fonic, și termic, și protecție, un fel de cască pentru... Da, dar fii atent ce avem aici de te ia plânsul. Ia uite cât ce se ia mi-aripi. E exagerat de tari. Ia uite, vin pe cadrul ăsta de aluminiu. Chiar Aproape, mașini... știi cum putem proba capota? Pune popa capul jos. Cum Hai, adică? Adică e de bine. Păi e exagerat hai de pune bine, capul trebuie pe să te tare în bot. motor. Robi, ia minut. Pune Da, capul pe asta, motor, hai. Normal. Hai, bă. Ce? Pune capul pe motor. E, pune capul pe motor. Între permise. astea trei, Da? astea două au motorul în fața punții față. Da. Pe când la Ăla l-are mai în spate. mai în spate... Bine, ăla e o benzină, știi? S-ar Și putea să fie benzină, mai, da, și mai motorul mic ca electric e pus volum. pe spate. Dar nu, că motorul au aceeași cilindre, 1969 amândouă, știi? Centimetri cub. Dar e altă poziționare. Bă... Auzi, Volvo e deținut de chinezi, nu? Geely. Da. Dar uite pe pompa de vacuum, scrie made in India. A, și pe centuri scrie Made in Ungaria. Hungary. Da. Ei, și una din mașinile astea nu este făcută în Suedia. Vă Care e las... făcută în Belgia. Nu. Nu. Nu? Nu. Unde e făcut? În Belgia. Nu în Belgia. Dar unde? În Belgia sunt făcute alea mai micuțe. Tu atunci unde mai are Volvo? În America? Nu. În America, dar E60 e făcută în America. Păi și care unde e făcută? Scrieți în comentarii. Hai mă, spune, lasă vrăjeala. Deci, fii atent. Stai puțin. Asta vine cu trenul, nu pe vapor, pentru că ajunge mai repede și cu emisii de CO2 mai mici din China. Care e făcută în China? Adică? Asta. Asta? Da. Te când ne arătă Robi ceva aici. Da. Ce Nu este am domnule văzut aici? niciodată să scrie. Ce scrie aici? Made in? Fac și oamenii ăștia piese pentru mașini? Ce scrie acolo? Mamă, în Bulgaria. Bă, Și noi românii eram specialiști pe furtune de Passat. păi noi facem furtune de altceva. De mașini de spălat. De Passat? De Volkswagen? De Ia uite, Audi? mașini spălat și pasat. Bravo, o reclamă bună la furtune. Așa. Hai să mergem un pic mai în spate. Observăm că avem suport de tichet de parcare. Da? Avem și sistemul Side Impact Protection System de la Volvo. Uitați-vă aici praguri groase. Astea. Eu, acum vreo 6-7 luni, am schimbat un plafon de XC90. Da, de asta. Nu, Sau mai modelul vechi. vechi. Da. Și crede-mă că nu aș mai lua o mașină la așa, să schimb un plafon dacă știu că mă las de meserie. Nu am văzut, am rupt 50 de spirale, de freze din alea speciale pentru... Da? Atât de bine era prins. Nu, dar e foarte dur material. Oțel. Foarte dur. Păi să nu uităm reclamele Strong. la modele Volvo în care sunt puse una peste alta, până 5 sau 6 mașini și cea de jos, fiecare susține pe cealaltă. Hai să ne uităm la portbagaj. Hai la portbagaje, Și pe urmă ne cu mutăm astea înăuntru. mergem, știi? Și cu asta mergem și cu asta o povestim un Asta mers. e și cea mai frumos dotată, dacă e să mă întreb pe mine, și e și singura care are sistemul Bowers & Wilkins. Restul au Harman Kardon. Eu am mers cu toate trei. E altceva Bowers & Wilkins. Altceva. Apropo, de prețuri, 88, 99, 500, 96, dacă interesează pe cineva. Uite, vezi că e trecut în banii ăștia, îți primești ăștia tratate ca să nu rușinească ca alea. Hai că ești aproape de ele și dacă se poate... Da, dar asta e și cea mai nouă dintre toate. Da, n-au cum să ajungă în halul ăsta, ălea de acolo. Nu mi se pare normal. Nu știu ce să zic. De ce? Dacă era stată mașina, doar din cauza că mașina e stată, de ce nu ruginește și portetrierul, la fel? De ce nu ruginește... Păi și ăsta nu e tratat. Și ăsta nu. Păi, așa e de fabrică. Da. Majoritatea care vin de le recondiționez, printre altele și etrierii, doar așa arată. Hai. Rău. Portbagaj la fiecare. Ia.
Ia uite unde are butonul pitulat. Auzi? Da. Domnul Popa, înclin să cred că trierii la această mașină, la această marcă sunt făcuți de Brembo. E Pentru că posibil. pe plăcuțe scrie Italia. Italia? Și automat nu poate fi decât un singur producător din Italia. Asta pentru că are baterie, n-are roată de rezervă. Aici avem Roată. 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 Și e mare. Adică Nu, e de nu- dimensiuni E mici. îngustă. E 19. Păi nu, e 19 ca diametru. Da? Și, deci, 460 de litri. Aici avem 560 de litri și despărțitor. Și o mochetă de calitate. Și o mochetă de foarte bună calitate. Ia pe Așa. Priză de 12, cârlige, tot ce vrei. Și asta, Ia, hai mă și acolo, ia. Asta îmi place mie cel mai mult. Încă 2 locuri. încă 2 locuri, 700 de litri, despărțitor, cârlige, dar hai să vă arăt cea mai tare chestie. Avem 7 locuri. Da, Am putea să mergem cu asta. am putea să mergem, dar n-am test drive făcut la suporturi de pahare, dar hai să vă arăt cât de ușor și problema e alta. Tot roată. Pentru că ele se ridică ușor, dar trebuie scoasă chestia asta. Uitați-mă puțin. Eu ridic Păi asta scaunul. dai încolo Nu. de ea? Da. Da, așa. Și eu n-am, păi n-ajung eu. Și rotul Eu sunt prea acasă. scump. Da? Ei. Hai să vă arăt cât de ușor, cât de ușor se rabatează scaunul la asta. Ia zici. Tu știi că scaunele lui Volvo tot timpul au fost top și sistemele lor de rabatare și chestiile astea au fost Exact. pionieri pe așa Și în ceva. față la fel, doar că trebuie date scaunele De ce în față. prezinți mașini de ăștia mari dacă tu nu ajungi să bagi piese sau să scoți Eu din ele? n-ajung la Zafira, da, la asta. Las-o așa, las-o până jos. Pune-mă la Băi, domnule, dacă mă ia foa aici, cum să o pun la loc? pac. Gata, Și stă. domnule. Ce avem aici? Ăștia mici. Senzor de temperatură. Nu știu dacă sunt senzori. Nu reglezi. Ce Ar trebui să reglezi? reglezi, să Nu, le fii nu se atent. Nu, hai să spun ce sunt. Bă, Ca ca să- să nu le agăți cum Ca să veni nu le ele. agăți, da. Pentru N-au. centuri. Vezi ce înseamnă să n-ai Volvo. Tu ai fost să-ți cumperi și de-aia ți s-au arătat toate astea. Mi-au arătat. Pupa. Altă chestie. Am Comun, spus acum. comun la modelele înalte, care au perne. Păi trecut prea mult timp. Da, a trecut prea mult timp, trebuie pornită și... Dar Este că aici cred că o șmecherie și asta. coboară și se ridică suspensia spate de la butoanele astea. Păi o dai, cred că așa, ca să rămână Urmează, blocată. așa, așa, Da, urmează, așa, cred da. că am scos-o din partea asta. În sus, acolo. Gata, așa, Gata. asta a fost. Și a rămas. Ia uite ce spune, că dai cu piciorul pe sub ea, se ridică. Da, Sau... are sistem din ăla. Și îți ca să arată faci- că dacă nu stai prea aproape, îți sparge nasul. Și îți varsă și păhărelele sau ce ai în mână. Exact. Apropo, la multe modele ai o săgeată în sus și o săgeată în jos. Asta înseamnă că dacă apeși odată se ridică și odată coboară. Asta Da. fiind săgeată în jos, doar coboară. Da? Țineți minte chestia asta. Exact. Iar pe anvelope nu scrie încă Oradea, made in România. Încă. Hai să arătăm și farurile. Hai să închidem capotele. Da. Haos, închidem capotele, arătăm și farurile și stopurile la ele. Păi trebuie să le aprindem pe toate odată, să știi. Le aprindem. Impresionant. Ciocanul lui Thor, da? Dar tu știi că eu tot timpul la mașinile astea cu sisteme foarte noi de iluminare Da. am acea dilemă. Uite, astea fac căldură, observi? Adică dacă vei merge cu ea iarna în viscol, Da, nu vei avea blocurile optice acoperite. acoperite. Așa. LED-uri adaptive, mașina frânează singură, ține banda singură, merg singure. A pornit și motorul la asta. Impresionant Culoarea, să întrebare. Vi se pare că asta are un pic de roz în culoare? Că mie îmi place la nebunie culoarea asta, un fel de roz gold așa în el. știi. Nu, Nu? nu. Înseamnă E că- un gri, culoarea nisipului. Hai și la spate. Șampanie, da. Șampanie cu roz gold. Deci stai puțin o chestie. Asta e pe motorină Aia e pe motorină. și aia pe benzină. Da. Și de ce dracu se aude asta mai tare? Nu se aude mai tare. Asta Nu. încarcă acum și bateria. Am înțeles, tot cu benzina, știu. Hai Tot în cu spate. benzina. Din spate, care e cea mai frumoasă din spate? Eu clar o aleg pe asta. Din spate mie mi se pare asta cea mai frumoasă. Să știi că Are o semnătură optică din asta care nu o vei regăsi la niciun alt producător. Pe când astea știm noi unde le regăsim. ne mai Bă, bune. asta, spatele îmi place la asta. Și uite, la astea două, Da? reflectoarele sunt toate în stopuri, pe când XC90 are nevoie de reflectoare ceva mai jos, dar le are mai jos decât la alea. N-au vrut să strice linia de design cu reflectoare în spate. Cam așa. Să vă acum că se opri ploaia și ne făcură în fleașcă. Da. Așa? Hai la plimbare. Hai la plimbare, mergem cu V90, că e singura care nu are test drive
Făcut și după părerea mea e cea mai frumoasă, dar hai să arătăm interioarele rapid, A, la toate, la corect. toate, da. Bine. Adică partea de Ia faci un cromatică. episod de 2-3 ore. Nu, o să fie scurtă, spune. Da? Hai să le oprim, să nu meargă degeaba. Acum au fost schimbate echipările la ele. Trebuie să ții piciorul pe frână. Nu, Ba, da. Nu se oprește dacă nu ții piciorul pe frână. recharge, da, avem pragul cu recharge, că e versiunea plug-in hybrid, centurile cu since 1959 și scaunele care sunt mega ergonomice și mai au și niște sisteme de protecție în momentul în care faci accident, ele se ridică puțin ca să te țină ceva mai bine. Ai loc în spate. Am loc și în spate, uite, avem Perdeluțe, frumos. ok. Uite ce inserție frumoasă. Și Bă, la asta, materiale sunt bine. Sunt bine. o mașină de calitate. Moale, Chiar e o moale, mașină, cauciuc. totul e calitativ. Uite cât de sănătoasă ușa, cât de tare. Made in Plăcut, plăcut. plăcut la atingere. Made in plăcut. Mamă, și cât de gândești unde e E făcut. loc, stai bine, uite pe scaunul ăsta, pe banchetă, stă, e lăsată jos. E chiar e confortabil în spate. Nu știu dacă mergi 500 de kilometri în spate, dar după cum apare acum când stai prima dată, la primul contact, Gândește chiar că e e... făcută în China. Hai la XC, Ia uzi. Hai la XC, m-am auzit și până în asta o facem. o în facem, da. Așa. Tetiera. Șoferului. Deci șoferul e foarte înalt și foarte corpulent, cel care a venit cu mașina asta. Hai să-l dăm un pic mai în față. În principiu, aproape aceeași configurație, cam același. Diferă lemnul puțin, pielea e cam aceeași. Ivory, cum zice. Fildeș. Ia uzi să vedem. Ia urcă-te, Roberto. Și este și singura cu volan în 2 tonuri. Mamă, ce-mi place panoramicul. Guri de ventilație și avem și pe al Ce? treilea rând. Ce moale pielea, uite și ăsta cât e de frumos. Da, lemnul e lemn. Cusătură, frumos. Ăștia iar. Ei, Asta e făcută în Suedia. da, Cea în China. da. Nu e nicio diferență, observi? Nu e nicio diferență, pentru că chinezii știu să facă cele mai bune teste sunt făcute în China. A, și ăștia să dau mai în față, mai în spate. Da. Da, normal că se dau. Și să duc și mai... Da, Și mai mai pe pe spate. spate, da. Bă, ce-mi place mie. Și tetierele coboară din sistemul de infotainment. Adică Bă. apeși pe sistemul de... Dar știi din ce cauză? Singurul minus pe care îl are Volvo, Ia zi. sistemul de infotainment, cât de greu se poate umbla în el. L-au schimbat. Pe Asta face că sistemele din infotainment XC40 era crud. sunt ciudate Pe ăsta la nou? mulți și necesită timp Nu. de... 2018 parcă. Păi nu, da, s-a schimbat sistemul. Acum este Google totul, e Android automotiv totul. Înțelegi? Deci practic ai o tabletă cu Android care răspunde perfect. Și o să-ți arăt de ce răspunde perfect, pentru că nu e cu touchscreen. Să vă povestesc de ce la interior. Popa, ce să mai... Hai la Ia plimbare. zi, domnul Preda. Domnule, la asta îmi place. Mi se pare volanul mai mic. Nu, e la Nu știu. fel. E la fel, dar fii atent, e în 2 nuanțe. Și Vezi? te face albul ăsta? Da. Se pare Mai mic. Dar îmi Nu, place albul ăsta. mărește și negru micșorează. Cum arată schimbătorul, de unde o pornești, iar e frumos. Da. Oprește și avalile, Robi. Acolo să aici. Care ar fi butonul prin zona asta? Da, acolo. Ia, fii atent. Ia. Apasă pe ultimul buton. Ăla. Să nu se... De asta cum e... Să mă arunce afară. Nu te aruncă. Asta te ține înăuntru. Ia uite, mă mor de oglinzile astea. Ei, și cu toate că... Provocate. Frameless. Fără ramă, fără nimic. Și mie îmi plac pragurile. Da? Până la câte kilograme țin? Țin. Dar mare atenție că te murdărești. Dacă nu știi că sunt aici, Da, îi plac lui. Păi dar fii atent, eu tot timpul cât am avut X5-ul, da. aveam toți pantalonii, îi spălam. Uite, mă dădeam jos, că așa te dai. Da, așa te dai jos. Te dai jos cu picioarele pe prag. Păi da, dar e greu. Nu e, mă, Te greu. ridici pe așa și după aia Da, cobori. da. Uite-te la mine. Păi tu ești mic, tu intri, te dai de dura și intri. fereastră. Deci, că eu deja am învățat șmecheria. Fii aici. Ia. Bă, spuse, ăsta se dă ca Hai, ursul. dubla 2, mai fă o dată. Dubla 2, Bogdane. Fii aici. Hai, 3, 2, 1. Ia. Bravo, Bravo, bă. domnule. Hai, dă-te jos acum. Așa, o chestie interesantă, deși toate sunt făcute pe aceeași platformă, aceleași motorizări, aceleași tehnologie, aceleași tot, la X90 ai 3 memorii la scaun, la alte 2 ai 2. Dar nu înțeleg de ce. Pentru că 7 locuri, păi, la 7 locuri n-ai ce să memorie să ai la 7. mai mulți, Familie mare, mai mai mulți mulți șoferi posesori de potențial. permis. Astea sunt pentru 2 adulți copii, asta e pentru 3 adulți. Păi când cresc copiii și ia la 18 ani permisul, știi să faci. Da? Și memoria mea e pusă pe 3, la toate. Ia uite. Și la alea cu 2, tot pe 3. Da. E poziția în care scaunul ajunge la motor.
Bun, hai în V90. Deschide ușile. Ia uite, aici cea mai frumoasă configurație dintre toate. Deci îmi plânge sufletul când mă uit la asta. Îmi plânge sufletul, ascultă-mă. Oricum, suedezii se pricep la a potrivi culorile. Plus că formele fețelor de uși, consola, au o identitate, nu o vei regăsi la prea multe mașini. Nu. Chiar deloc. Doar tipul de ecran montat vertical a început să fie răspândit acum, da? Să nu uităm că Volvo are așa din 2015-2016. Exact. Nu poți pune volan în două nuanțe pe culoarea asta de tapiserie. Deci doar pe Ivory poți să pui așa ceva. Și ia, uite test de sunet aici. Da. În momentul în care s-a închis, e safe. E safe. Hai să mergem. Bun, ne vedem la bord. Ne vedem la bord. 1, 2, 3, 4, 5, avem loc toți. Hai. Hai. Dă-mă pe Bun. Oricum, așa, mă, să avem lumină, mă. Touch. În spatele, cum stați băieții? Voi ăștia mai lungi în craci, nu Dan vă- care are 2 metri. Aproape. Hai că nu Am eu la cap, nu am dau eu cu la capul. picioare. Da. Dar mă cam încurci aici. Poți să te suși tu pe tetire, pe potire. Apropo, uite tetiera. Da? Ia. Deci, vedem, tetiera, deschizi cotiera și o dai așa. Vezi? Și ai și loc în spate, ai și suporturi de pahare și la final, că după ce închidem camera, o să vreau să punem o melodie, să ascultăm aici, în Bowles and Wilkins, cu setările făcute. Știi exact ce melodie, nu? Maneaua care îi face lui. Mă așteptam să am volan reglabil, dar Electric. toate... Da, volan. Toate au manual, da. Dar cu toate astea, uite cât de ușor să duce volanul încolo. Pac. Însă cum stai în scaune? Pentru că sunt printre cele mai Uite, banchetă încărcată. mega mișto scaune. Da, sunt... Îl simt tare scaunul, nu știu. Dacă e și obositor. Dar Mie pe îmi place, mie îmi De place. loc. Uite, Dan a venit cu V90, Mie că el da, și-a Da, deci ales-o. puteam să mai merg încă o dată pe atâta Ia uite aici, masaj. Îmi fură ochii altceva pe aici. Da, Asta îmi schimbătorul place din mult de tot. cristal. Dați drumul la masaj, da, aia apasă pe start masaj. Bă, și la mandă? Thailandez. Star masaj. Oare... 3, lasă pe 3. Da, apasă mine? sus pe start masaj. A, Așa, gata. masaj. Și acum enjoy. Deci masajul de la Volvo e unul dintre cele mai bune. Le ador. Știi când l-am descoperit? Când am intrat în grevă. Centurile. Centuri, așa este. Opa, pune niște centura. ambreiaj frână. N-am ambreiaj, n-am de niciunul aici. Așa, schimbătorul din cristal Earthers, care este un Schimbătorul... producător suedez, evident. N-ai ce să-i cer, să știi, n-ai ce să reproșezi la partea asta de cum te simți în ea. Și nu mă apeși pe nimic, Nu? decât tragi de el. Nimic? Ia, Da, domne, unde? Hai. sunteți gata? Gata, Bă, până unde? trebuie să resetăm consumul. Pilocuri, fiți gata. Ia dă Dacă mai mi-aduc eu aminte cum. lasă-mă pe mine. Apasă pe 0. Apasă pe 0. Așa. Da, și dă-i în stânga. Așa, resetare computer de Foarte bord. simplu, te avem un 7.4 Gata. cu o viteză medie de 75 pe oră, adică viteza de mers pe România. Da. Gata, domnule. Ia, domnul Preda, hai, dă-i. Ia. Am dat pe D. Ia. N-ai modul de rulare decât ăsta și off-road. N-avem padele. N-avem Sunt padele. plecate. Dacă vrei să schimbi manual, dai schimbătorul în M, mai jos o poziție, Da. și îți dai stânga minus și dreapta plus. Las-o în D. Nu mai dăm... Ce ușor trece peste denivelări. E canapea. Da. Volvo Deci pe bune, te simți așa, wow. Uite, tabletă cu Android. Are Apple CarPlay, YouTube Music și poți să spui tu ce aplicații vrei. Adică te duci în Play Store ca la telefoanele cu Android. Îți merge cu contul de Google, venim ce ai și magazinul Play. Ia Da. pune, domnule, mâna pe volan să vezi ce n-are pasatul. Ce n-are pasă? Ia pune mâna pe volan. Hai, cald, vă rog. Vezi când dau noroc cu tine dimineața, de ce ai tu mâinile reci și eu calde? Hai să spun o chestie interesantă. La Volvo, volanul se încălzește uniform. Nu are Nu doar încălzire pe părți, știu. părți sau Cum e la sus, multe jos. alte mărci. Uniform. Uniform. Tabloul de bord a fost schimbat, sistemul infotainment a fost schimbat la facelift, Apple CarPlay, Android Auto. Și trebuie menționat că Volvo nu are motoare mai mari de 2.0. Are 1.5 și 2.0. Pentru că ele sunt puse transversal, platforma asta permite. Motoarele Volvo Engine Architecture au suferit modificări de-a lungul anilor din 2014 de când au apărut ele. Și, bine, asta nu mai are Power Pulse-ul ăla, a avut o problemă cu Power Pulse. Era un sistem care pregătea un pic de aer comprimat, că asta e Power Pulse, comprima niște aer și îl băga în turbină, știi, ca să ai mereu, ca să n-ai turbolag. Ia, las-o mai încet puțin. Lasă-o mai încet, dă-o pe marșarier. Stai.
N-avem buton de N-avem cuplat? buton de cameră. Pa. Ai buton pe ecran, boss. Uite-mă la aici, exact. Da. Pac. Ia uite cât de frumos se vede. Da. Camere 360 grade, cei drept cea spate e un pic murdară. Dar uite, eu n-am văzut imagine mai wide decât asta. Da. Nu am văzut. Ia, intră Mihai, te rog, la setări. Mamă, ia uite filmele, Nu, uite acolo. și tu, n-are omul la ștergător și uite are o cârpă făcută... Nu cred așa Ba ceva. da, uite când te duc cu ea Asta acum. că e Renault Laguna. Fă. Da, dar are ștergător pe spate. Uite, intră la setări în dreapta, Aici, da. acolo, da? Și ai setări pentru condus, sunet, conectivitate de la condus. Să vezi ce Oh, stai că am greșit. Back. Condus. condus. Bun. Mod off-road. Doar mod off-road ai pe ea. Poți să selectezi între limitator de viteză și pilot assist, să meargă singură. Lane keeping aid, fermitate, virare volan. Dacă vrei mai mai ușor sau mai dificil. Cum să fie tare? Dă-mă ușor că așa sunt învățat. Bine, bă, ușor. Na, uite așa. Să fie, uite, mai ușor. Bă, nu e ca la Audi, domne, să meargă ușor. Da. Senzorul de temperatură e acolo, penultimul buton. Și cât de elegante sunt gurile de Oricum, da. Știi că ventilație. pentru un producător auto care apelează la o soluție directă a unui producător de software, gen Android sau iOS sau care mai sunt, la prima vedere pare ceva util. Mamă, ce mișto e! Dar dacă într-o zi dispare suportul de Android, ai o problemă. Nu dispare niciodată pentru că este făcut special pentru el. Și primește și update-uri și o să primească update-uri cât este nevoie. Dar hai să-ți arăt ceva. Ia. Intră la Maps. Navigația mașinii de fabrică este Google Maps. Altceva. Și altă chestie. Da? Da. Apropie degetul de o comandă fără să apeși ecranul. De la de setări sau de home sau de ce vrei tu. Apropie-l. Nu face... Ba da. Da, doar îl apropii, pentru că ecranul nu este cu touchscreen, are o peliculă infraroșie deasupra ecranului și în momentul în care tu ai apăsat pe ecran, comanda este deja înregistrată. Dar e un ecran de foarte bună calitate. Chiar e la nivel de tabletă premium. Păi este. Dar îmbunătățirea a venit odată cu Android Automotive. Și pe Polestar, și pe Volvo. Și acum mulți producători trec la Android Automotive. Inclusiv Renault. Ce ai de cap? Ei au fost primii, nu? Care... Da, au fost primii, da. Și vrei să știi ceva mișto? Asta este o tabletă cu Android 11, la Renault e Android 10. Deși asta a apărut înainte. E un fact, nu știu dacă. Apropo, în afară de butoanele de pe manetele de semnalizare și așa mai departe, mai vedeți un buton de plastic nevopsit, netratat, nenimic în mașină? Un plastic din ala plasticos? Orice buton? Nu. Nu. Pentru că toate sunt dintr-un plastic din ăsta de foarte bună calitate, care să nu pară plastic. Ce motor avem aici? 2.0 diesel. Diesel. 2.0 diesel cât sunt? 230? 235 de cai putere. Cai, dar e și motorul ăla, mie mi se pare genial cum pleacă de acolo. Da? Da. Pentru că are motorul ăla de 14 cai. Electricul, da. Da, electric. Care îi dă și îl impulsul. ajută, îl ajută, știi? Exact unde are cel mai mare nevoie. Cum treci de Nu prea pare de 14 cai în plus și 40 de Nm plus. foarte greu. 40 disponibil instantaneu, Instantaneu, da. Foarte Față grea. de- Mașina asta e oțel de calitate în ea, plus toate sistemele de pe ea. Păi, Plus gândește-te noi în felul următor. 5, Are 2 tone 4. fără noi. Deci să vă uitați la roțile Aha. mașinii astea. Sunt enorme. Deci Da. sunt 235 cu 50. Pe 19. Ei, și XC90 are pe 20 de iarnă, dar pe 21 de vară. Sunt tancuri. Adică diametrul total al roții este mai mare decât la multe. Multe, da. Și motorizarea. Pe V90 acum nu poți să iei decât mile hybrid, știi? Nu poți să-ți iei E8-ul de pe S90. Bă, da, la asta tot ce atingi e plăcut la atingere. Volanul Bă, deci e wow. Uite, pe Wow, aici, deci pe piele. partea asta de interior, de finisaje și de cum arată, n-ai ce să... Nu. Uite, mie asta și ce mă face. Să merg cu mâna aici și să trag cu degetele pe asta. Îmi place. Ia de cu mâna. Știi? Și e lemn. Bune și că dai pe e lemn. Păi e lemn. Chiar E este lemn, lemn, da. da. Și de-aia e Păi- tăiat în bucăți, Și ăsta e vezi? metal, nu e un plastic care cu autocolant care să fie metal. De asta e Doar tăiat. metal. Bucățele de lemn sunt tăiate ca să se pot roti. Știi? Dar e lemn. Bă, deci chiar e genial. Lemn, mașina asta. piele ai piele. Tetierele sunt integrate, sunt foarte subțiri și scaunele, dacă observi, sunt mai subțiri decât la... Dar observ La că Logan. e aceeași formă de scaune care Volvo are de vreo 20 de ani, scaunele lor foarte premiate, știi, Exact. pentru siguranță și pentru
Uite, câtă tehnologie au băgat în scaune. Au și sistemul ăla de protecție în momentul în care faci accident, scaunul se ridică ca să te pună în poziția cea mai sigură ca să lovești airbag-ul. Asta odată. 2. Sunt și confortabile, și ergonomice, au și încălzire, și ventilație astea n-au, dar au ăla de la XC90. Și masaj. Au și ventilație. Au și Au și ventilație? ventilație, au și ventilație. Ok. Și sunt subțiri, mai subțiri decât scaunele de mașină normală, ca să ai loc în spate. Deci câtă tehnologie să intre la scaune. Foarte multă. Nu sunt mulți producători care fac singuri scaunele. Tesla cred că e cam singurul, dar Mercedes. nu. Mercedes folosește furnizori. Tesla e cam singurul producător. Însă scaunele de la Volvo, cine le face? Le face pe bani grei. Le face pe bani grei. Oricum, problema scaunelor proaste este la foarte mulți producători în prezent. Adică mulți investesc în tehnologie, în infotainment-uri, în sisteme de siguranță și renunță la basic-ul unei mașini, la scaunul care până la urmă pe scaun stai tot timpul cât folosești mașina, că nu poți să folosești mașina din portbagaj sau mergând pe lângă ea. Da. Uite, stai că arăt eu imediat, ca să terminăm partea de scaune. Toate modelele de Volvo au pe scaunul din dreapta Da. steagul Suedii. Doar pe cel din dreapta. Am mai văzut la un producător, a pus și el de curând steagul țării lui. Deci e făcută în Turcia. Ei, nu contează. Și dacă ai Volvo cu volan pe dreapta, eticheta știi unde e? Steagul știi unde e? Tot pe dreapta. Nu știu de ce. Vreau să vă arăt tabloul de bord, să arăt rata de refresh foarte bună. Bă, ți-am zis că e un ecran de foarte bună calitate. Deci nu ăla, tabloul de bord. Ceasurile, La rog, ceasurile, da. Și vibrează volanul când te dai... Și se vede și harta. În momentul în care tu îți pui o destinație pe Apple CarPlay, nu mai vezi harta în bord, ca să nu cumva să fii confuz. Știi? Uite ce X30 de mai devreme, cu aceeași culoare ca asta. Am mers cu una cu vreo 2 săptămâni. Mi-a trecut. Deci, la alte mașini poți avea ce sunt ăștia, vulpi? Da, vulpi, da. La alte mașini poți avea harta mașinii cu o destinație și Apple CarPlay cu altă destinație și poți să greșești drumul dacă nu sunt puse la fel. Ei, la Volvo, în momentul în care ți-ai pus destinația, dispare orice urmă de hartă pe tabloul de bord. Știi? Ca să te încurajeze să folosești Google Maps-ul nativ al Ia uite, mașinii. Passatul cu capota ridicată în parcare. Ce mai vrei, române? Ia. Dar Lichid de scuză-mă, parbriz. scuză-mă, se pune doar lichid de parbriz. Deci nu, să nu vă mai aud cu domne niște Singura rabe. dată când e Passatul capota Uite, ridicată, dovadă reală, într-o zi de weekend, într-o parcare din România. oricând fiară. îi pui lichid, oricând îi motorul. Câtă motorină mai avem ca și Avem. procentaj? Mai avem, exact. Păi da, Apasă dar pe domnul Preda aici. Uite, Păi, jumătate de rezervor la cu jumate. 500 range, Bun, 71 de E litri. bun. Da. un pic peste jumate. Un pic peste jumate, 500 de km range. Hai, care vreți să mergeți? Stai mă că îți dădui parcare, ce faci? Deci, o trece Dacă în apeși parc. aici, nu trece singur în parc. Nu, Gata. apasă acolo. Apasă acolo, gata. Da, și frâna de parcare nu se activează niciodată Eu îmi dau și cu autohold. dacă nu-i dai tu. Ia, dacă Frâna- deschizi ușa, se activează frâna de parcare. Nu. S-a Acum oprit trage. tot. Da, s-a oprit tot. Vezi? Ea nu se activează când deschizi ușa. La Volvo nu se activează. Bă, vor să fie diferiți. Hai, cine trece? Daniel, Daniel, treci la volan. În spate avem climatizare și poți să blochezi climatizarea să fie sync. Scaune încălzite, guri de ventilație și 2 USB-C-uri. Hai, domnul Preda. Ia, domnule. Plase în spate. Ia, în spatele lui Mihai, zi-mi dacă ai loc. Ia. Pentru că vreau să văd dacă scaunele astea subțiri își fac treaba sau Ce are și hai că aveți loc în spate până la Am urmă. loc, doar că la coate, nu știu de ce. Ori tu ești lat în spate, ori... Exact, exact. El Tras Eu ambulanța sunt luat în ăsta, spate, da. Bomba, suge burta. O mai sub din când în când. Bă, dar cum e masajul ăsta, e... De cele mai bune. Da. Mihai, ia camera. Dă-mi place? Și eu cum fac să mai bag ăsta? Hai, uite așa ușor. Dacă a putut Daniel, poți și tu. Îți dai seama, dacă o nimeresc gaura, că e problemă. Vrei încălzire în scaune? De unde? De aici. Bă, bagă și mie, șefule, niște căldură. Cât mă costă? Uite, de aici deblochezi și Da. aici climatizarea pe spate. Pac, păcat că nu putem să arătăm că e camera lui Mihai. Ia, arătă. Se aude fâșăini de aici în spate. Unde? Uite prin zona asta. Pe aici, pe la geam. Ia, închide-l geam. Știi ce va Să ai trebui să ușa arătați? deschisă. E ușa deschisă, mă. Câte moduri de reglaj are scaunul șoferului. Chiar are. Deci pe bune are.
Uite, la, că pun asta să vezi că se aude. O să audă pe filmare. Stop, lasă. Nici eu n-au. De aici nu sunt eu n-au. Dar lasă să fie. De aici deblochezi climatizarea, scaunele încălzite. Deci loc este. Dacă nici V90 nu e mașină mare, e concurent pentru seria 5 break, dar nu știu cât de... E mai mult pentru Audi arată Mihai, Allroad, pentru mai mult nivelul de AdBlue cum este... Pentru mai mult pentru Audi Allroad. Pentru Audi Allroad, da. Că BMW nu are mașină de genul ăsta. Și e class all terrain. Dar mă refer ca și mărime. Da, vezi nivelul de ulei și nivelul de AdBlue. Calitate aer. Bă, iar îmi trebuie căldura la scaun, fii atent la el. Hai mă, Opa, ia-o. descurcă-te cu el, el e Gata. acolo. Păi ăsta și eu cum facem, ca ăștia la BMW. Plătești dacă vrei, faci abonament la Faci scaun. abonament, da. Foarte interesantă zona asta de informații despre aerul prin care treci cu mașina. Calitatea aer în mașină, pentru că Particule, mașina are dimensiunea particulelor, un deci filtru foarte bun cu ionizator, cu tot. Și se vede. arin, alun, pe ce fel de copaci, bă. Polen exterior și de unde vine polenul, exact. Uite, calitatea aerului exterior, moderată. Alterată. Bă, nu cred așa ceva, ți arată NO2-ul, O2-ul, SO2-ul, CO. Da. Bă, prea tare chestia asta, deci prea tare. Acum ar trebui să găsim un Passat să stăm în spatele lui. Să vedem ce scrie pe tabela aici, dacă se schimbă valori. Se schimbă, se schimbă. Deci foarte tare, deci foarte tare. Uite, buruieni, iarbă, copaci. Bă, nu cred așa ceva. Da. Iarbă. Polenul de la Atenție, iarbă, popa. da. Băi, deci nu Asta cred așa. chiar nu Deci și uite la copaci ce tipuri de copaci, arin și alun. Bă, bravo Volvo, deci așa ceva mai rar. Da. Volvo Clean Zone se numește. Bine, cred că e o aplicație Android, dacă mă întreb, care Totul are e, niște senzori, știi? totul e Android. Bine, senzorist în mașină, dar probabil că a lucrat cu cei de la Google pe chestia asta. Deci, wow. Setarea suspensiei. Pare că ești într-o barcă, dar nu ești. Mașina stă foarte bine. Nu are zgomote în rulare. Adică suspensia nu lucrează zgomotos, spre deosebire de alți conducători. Dar parcă are un ruliu, un tangaj, o idee mai pronunțat. Față de S90 are. Știți de acord. ce? De ce credeți? De ce Confort. Ca să poți merge cu ea pe off-road tare. Păi are mod de off-road, deci multă lume uită că aceste break-uri supraînălțate, și în special V90 Cross Country, sunt capabile pe teren accidentat. Exact. Au scut suplimentar sub mașină, gardă la sol ceva mai înaltă și are mod de off-road. Și sincer, dacă te uiți în comparație cu XC90, cu SUV, caroseria e mai protejată la asta. Da, Care bandourile alea negre. Negre, sunt da. puse în culoarea caroseriei. Deci, bine, ai alte unghiuri, dar parcă mai repede mă zice clasa nouă. și eu. Pe Cum ar fi să subturat, facă? motorul se aude totuși ronțănind. Popa, întrebare pe la care eu nu știu Se aude, răspunsul. se aude rând. Cine face cutia de viteze și cu câte este? 8 trepte, Aisin, cutie japoneză. Bravo. Bun. Cred că e cam cea mai bună cutie automată cu convertizor pentru motoarele amplasate transversal. Folosită de mulți producători, dar fiecare producător are propria sa setare. Cum ar fi să facă un XC90 Cross Country? Știi că cum are Skoda Kodiaq Scout. Scout, da, exact. Adică Kodiaq S-ar oricum putea, e Crossover, mai crossover, mai crossover exact. mai SUV. Unde opresc? Acolo, în intersecție. Dar mie mi se pare, mă uitam acum când a apărut modelul, pentru că nu e atât de nou. Și cu 2017. 2017. Da. Și cu toate astea, băi, a rămas foarte fresh mașina. Dacă îl scot acum, știi? Inclusiv primul Volvo de genul ăsta din 2002-2003. Nici acum, da. nici acum, XC70, nici acum da. nu arată Ăla depășit. X70, da. Ține puțin, Luci, să trec și eu. Hai, trece. Dincolo. Senzorul de temperatură. Avem și head-up display. Da. Bă, mișto poziția la volan, dar parcă aș vrea să coboare scaunul puțin mai jos. Vii la mine. Și nu o face. Da. E mașină cu poziție ceva mai înaltă la volan. Și nu... În dreapta stai ok, dar la șofer parcă ai nevoie de puțin mai multă libertate la picioare. Pentru gabaritul mașinii, Arată și tu head-up display sau l-arăt eu când trec eu la volan. Ia, Daniel. nu știu dacă îl prinde în 60 fps, știi? Îl prinde, îl prinde. Îl prinde. Deci, tableta răspunde instant. Și ea dă swipe down, de sus-jos. Da? Și ai și notificări. Prind în Google. Vrei fermitate în volan? Ia dă-mi, Daniel, bagă-mi mie fermitate în Uite. volan.
Am trecut prin băltoaca aia și nu prea s-a auzit. Pentru că suedezii au drumuri forestiere, au drumuri acoperite cu zăpadă și n-ai nevoie de acele sunete să intre în habitacul. Să nu uităm că testul elanului vine de la ei. Ia bă, ia. Toată lumea silent în mașină când conduce Mihai. Da, băi, da, Mihai. Când conduce Nu Luci, testează. Da, uite, nu subvirează. Nu subvirează. Pentru un motor pus așa și o tracțiune integrală, nu Și e subvirează. Haldex, adică nu e... Dar se simte totuși o mașină grea, se vede că e pusă amprenta pe siguranță și pe șasiu, pe caroserie foarte bine făcute, cu oțel de calitate. Ok, ia fii atent. Câte kg ai, Mihai? Nu pot să spun nici ce vârstă am. Peste 100. Da, îți dai seama. Câte kg ai, Dare? Deci ai 200, câte kg ai? În jur de 100. 300 de kg. Daniel, câte kg ai? 90. Da, deci 390 de kg și cu 65 ale mele, 455 de kg plus 2 tone și un pic, deci 2 tone jumate. Și... Ce să faci? Nu știu cum se dă drumul la ștergătorul de pe spate. Da, de aici, bravo. De la butonul ăla, bravo. Așa. Nu depășim sarcina maximă admisă. Suntem pe un pic pe Un acolo. pic pe acolo, dacă mai puneam și bagaje. Nu, dar totuși, Cred că 2550 are. da, cam așa. E o mașină din aia care îți place să mergi cu ea așa. Are un mers care nu seamănă cu nicio altă mașină, un interior care îți place maxim, care nu seamănă cu nicio altă mașină. Adică dacă ți-o cumperi, chiar îți cumperi ceva, bă, nu-mi cumpăr o siglă diferită doar, știi? Da. Adică îmi cumpăr o mașină care are totul făcut pentru mașina respectivă. Motorul se aude dacă îl... Bă, nu se popa, acum suntem la viteză de drum legală, de drum de România, național, 100 pe oră și în mașina asta e liniște, cu asta de ne... Da. E atât de mare încât Și este, faci 1 kilometru până și știi ce observ? În ciuda oglinzilor foarte, foarte mari, sunt printre cele mai silențioase oglinzi de gabaritul ăsta. Păi nu ai zgomot fluieratul ăla de oglinzi care multe mașini îl fac. Ai doar zgomot de rulare de roți, care într-adevăr se aude un pic dinspre în spate și eu îl percep aici. un pic. Și de ce? Pentru că portbagajul e deschis, e un spațiu deschis, e în spatele nostru. Acolo nu e probabil cea mai multă antifonare. Din cauza asta se mai aude. E foarte silențios, având în vedere că e înaltă totuși, știi, față de S90. S90 are coeficientul mai bun, cred că are 0,26 și asta e 0,35. Da. Deschide trapa. Swipe. Lumini aici frumos în spate, LED-uri care se aprind. Vezi? Se aprind Popa, dar instant. tu nu o să mergi cu mașina asta. Nu mă lași. Păi nu, dar nu putem merge noi trei în spate. A, da. Așa că o să meargă Dan acum la volan și eu o să merg în Bine, spate. merge Dan. Noi ne luăm în brațe acolo amândoi. De când mi-am dorit acest lucru. Îmi place, deci nu, tot timpul Volvo are ceva ăla de te atrage, Are. știi? Și stai să vezi EX90-ul, Mihai, deci când o să vin cu ăla la Craiova... Când apare? Nu știu, la anul sigur. Adică o să apare pe final de anul ăsta. Dar când o să vin cu ăsta la Craiova, Mihai, o să... Efectiv, o să oprim timpul în Craiova, pentru că mașina e atât de futuristă și pe ce merg ei e ceva la alt nivel. Ok, e electrică și se va vinde în paralel cu XC90. Dar sper că o să facă și un XC90 pe platformă de EX90, pentru că o să se vândă ca pâinea cap. Ia zi, Mihai, cum e? Opa, după plimbarea asta trebuie să mergem să mâncăm ceva Da. și la 4 mai am o surpriză pentru tine. Nu scape astăzi. Hai de viață grea, scot tot din tine. Astăzi sunt al tău, Mihai. Vă deranjăm? Luăm autobuzul? Nu prea avem Da. autobuze pe aici, Dane. E cam problemă cu transportul în comun. Dar e impresionantă, mașina asta e impresionantă. Nu... Evident și prețul ei, adică dar are un preț justificat. Nu plătești o sumă din asta pentru niște LED-uri și pentru o tabletă doar. Da. Adică plătești pentru
lucruri de adevăratele de calitate. Hai să spun ceva. În Suedia, dacă faci un accident cu un model Volvo, în maximum 24 de ore, vine o echipă de la Volvo să analizeze accidentul și ce învață de la acest accident implementează în următoarele mașini. Dacă faci un accident cu un model Volvo în Gothenburg, unde se află sediul Volvo, în maximum o oră vine o echipă de la Volvo să analizeze accidentul ca să implementeze în viitoarele sale modele. Eu sincer, Tu nu e sincer nici pe YouTube. da, eu sincer nu mai știu alt producător care să se focuseze de mult pe siguranță. Asta nu înseamnă că ceilalți producători, Doamne ferește, nu pun accentul pe siguranță, pentru că am văzut mașini sigure de la toți producătorii. Da, dar am zis și acolo în parcare, experimentul al modelelor Volvo cu una pusă peste alta, în care fiecare susține greutatea celor de deasupra și nu se deformează stâlpi, plafon, Da. nu prea l-am văzut la alții. Chiar aș fi curios să-i văd pe ceilalți dacă ar avea curaj. Nu vorbim de ăștia de buget, de producătorii cu nume. Dacă ar avea curaj să repete, Eine kleine Moment. RIP Saab. mă rog, Da. dar cred Saab, că, da. după părerea mea, modelele BMW vor trece testul ăla. Posibil și Mercedes. La aia cu aluminiu mult, Păi da, n-auziși că domnul Preda a trebuit să desfacă la plafonul ăla de la XC90? cred că am văzut și eu mașina aia. Da? De la de am filmat și noi, de 455.000 de kilometri, Da. la care interiorul Și s-a după, menținut. după ce terminăm filmarea și spun cu era. Ha, bine. Nu fi fost aceeași. Nu era aceeași. Da. Că mașina acum trăiește în Craiova, știi? La vândut-o în ala. Nu, că n-a pus-o la vânzare. Nu se poate despărți de ea. Vrea, dar nu poate, știi? E greu să te desparți una, dacă vrei să te dai cu ea peste cap, nu prea să strâmbă. Nu prea se strâmbă, da. Chem 2-3 oameni, o învârt, o dai pe roți, iar pleci cu ea. Da. Și apropo, pentru toți cei care spun că în XC90 prima generație n-a murit nimeni, statistica este valabilă până în 2020 și doar pentru Marea Britanie. În România au fost 2 accidente mortale cu XC90 prima generație. Să fie clar. Să fie clar. Nu, scuze, nu în România, în Republica Moldova. Da. Și știm acolo ce mașini se aduc. Dar asta nu înseamnă că nu e o mașină sigură. Eu dacă vine oricine din față în depășire, Gențierul ăsta. cum e cielul ăla, da? Eu frânez, dar nu foarte tare, știi? Adică dacă se întâmplă, eu garantez. Măcar să ai camera Oricum frânează pornită. mașina. Oricum frânează mașina. Oricum să ai camera pornită tu. Și e ușor paranoică pentru că mi s-a întâmplat să frâneze când nu era cazul. La o parcare m-a speriat așa un pic, dar a înghețat efectiv. Și sincer prefer să fie așa, știi? Da, decât să uite sau să întârzie. Lasă, mai bine să mai mă sperie de când în când și Doamne ferește, știi cum e. Dacă te uiți la testele Euro NCAP cu modelele Volvo, au unele dintre cele mai mari scoruri la sistemele de asistență. Ele sunt făcute cu cap. Adică nu sunt făcute doar să fie. E, sincer, mașina asta mi se pare completă. E genul de mașină în care poți să pleci în jurul lumii, știi? Așa e. Este... mănâncă kilometri pe pâine, nu are nicio fel de treabă. Are un consum decent, performanță decentă, spațiu, confort maxim. Și îți mai spun eu de ce poți să mergi cam pe toată lumea. E printre puținele motoare diesel care merg cu motorină sintetică. E voilà. Deci asta nu, dacă se inventează la un preț bun motorina sintetică, nu o să o scoată nimeni de pe șosea. E bine că au renunțat la Power Pulse-ul ăla, care crea probleme, nu-l mai au și acum boost-ul ăla de cuplu nu mai vine din Power Pulse, vine din sistemul Mile Hybrid, știi? Oricum, dacă vreți să vedeți și la celelalte modele probă de condus, aveți pe canalul acesta, Mașini și Popa. Și acum, nu știu, cu toții am mers și cu concurența. De fiecare dată că merg cu un Volvo, parcă nu... Știi că mașina asta nu are concurență. Chiar dacă și alții fac genul ăsta de mașină, nu are concurență. Pentru că, în primul rând, nu promută nimic cu ceilalți. Nu promută nimic, e ea simplă. O cumperi că o vrei și că îți place. Nu zic, bă, mă duc și la ăia, merg și cu alora, merg și cu alora și mi-aleg dintre ele. Nu, cu ale celorlalți poți să faci chestia asta, știi? Dar cu asta nu, ori o iei, ori nu o iei. Și mulți proprietari de Volvo rămân la Volvo mulți ani, adică și domnul cu XC90 de 455 de km vrea XC40 recharge electric, știi? Rămâne la Domnul Volvo. Păun și-a comandat... XC40 recharge electric? Tracțiune Dar față? cine este clientul de Volvo? Ce IQ are clientul de Volvo? Da, adică trebuie să, nu știu, au o meserie din asta mai ciudată, așa, liber profesionist de succes, să zicem așa.
Cam asta e. Apropo, dar nu mai știu- Arhitect, știți că doctor. Volvo avea în echipele de proiectare foarte multe femei. Mi se pare că un model care a fost proiectat numai de femei, dar nu mai Un știu. concept. Un concept, da. Știi? Adică Și avea una dintre idei care mi s-a părut genial era faptul că diuza aia ca să umpli, știi, lichid de parbriz era scoasă din mașină. Nu se mai deschidea capota, pentru că, sincer, în mod normal, tu ca Da, n-ai de ce să deschizi utilizator capota. normal, numai de-aia ridici capota unei mașini moderne. ca EQS. Exact. Ca la EQS. Da, vezi că EQS-ul a fost acum anul trecut lansat, iar conceptul e din 2013, cred. Nu 2013, 2003. Eu așa știu, era 2003-2015 acolo. SSC, Da, SSC. Dar băieți, astăzi am avut o super zi și Popa, la finalul ei, după ce mâncăm, Da. că filmăm și o raplă. Panda? Nu, Hyundai Tucson din 2007. Așa. Pune mașina la Ia tanul. fi atent să vedem dacă o centrezi pe mijlocul liniei albe. Nu trebuie, că era oricum pusă mai strâns. Stai ca. Se centrează singur acum. Ia uite. Ba, Bă, Da. Tot până l-am folosit și eu, dar nu. În încheiere, da, sper că v-a plăcut episodul, a fost ceva diferit. Am făcut o logistică foarte mare astăzi, da? Abonați-vă la canalul ăsta dacă vreți mai multe clipuri speciale deosebite. Daniel, îmi dai lumina. Așa. Dan Scarlat, revista Top Gear. O să avem articol cu toate Volvo-urile numărul următor. Așa. Domnul Preda, expertul în Personal. mecanică, tinichigerie și tot ce vrei, cel mai bun din Oltenia asta. Ce tiere? Cetriere, așa. Domnul Daniel Constantin Leolescu cu canalul său apreciat, chiar dacă nu postează foarte des, lumea îl apreciază și se vede asta și în vizualizări. Ca de obicei, Automaster by Mihai Popescu îți oferă păreri diferite despre industria auto. domnilor, mă bucur că v-am revăzut astăzi pe meleaguri oltenești pe aici, pe la vă mai aștept oricând și ne vedem cu bine. Echipa de șoc. Bye, bye! 5 prezentatori pe mașini cu Luci Popa. Da, și 3 mașini. Da, și 3 mașini. V-am pupat. Pa!